Asta este Cani. Stai să vedeți, Cani coboară scările încet și frumos. M-am rugat frumos să nu mai țipați. Da. Bă, Uite, deci... vedeți ce frumos a coborât Cani scările. Uitați cum și le știu. Zici că e foarte... Vezi? Urcă. Bun, mai facem o săritură și filmăm. Gata. Deci, mai facem o săritură, băieți, și filmări, pentru că... Și... cum îi zice? Bă, închidem filmarea, pentru că... Deja e prea mult și nu mai avem timp. Nu mai avem loc între nu mai avem spațiu în telefon, mai putea să mai punem pe YouTube filmarea. Da. What the fuck? Hai să vezi ce șmecher sunt eu spawnez. Eu cred că tu zbori cu sticky bomburile, că mereu, deci, sunt 8 minute de filmare și tu ai ținut sticky bombul ăla în toate minutele. Bă! Doamne, bă, stai căcat. Eu am stat în picioare 8 minute doar ca să fac filmarea și, bă, tu stai în... Doamne, Dumnezeu. Hai să vezi ce fac eu acum. Deja mi-am morțit și mâna, frate. Cel mai nebun om din lume. Nu!